Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Încerc să văd unde să încep. Săptămâna asta, săptămâna trecută am început să vorbim de cum să primești instrucțiuni specifice din partea lui Dumnezeu. Am încercat să arăt că nu este un lucru care se face doar așa, dar este un lucru care cere de la noi să avem înțelepciune și să cunoaștem deja anumite lucruri. Dar înainte să împărtășesc ce vreau să împărtășesc pentru săptămâna asta, aș vrea să-ți spun această întrebare, să te gândești. Oare viața ta nu ar fi mult mai simplă și eficientă dacă ori de câte ori ai nevoie de o călăuzire, ai nevoie să afli gândul lui Dumnezeu pentru viața ta, pentru o anumită împrejurare, ai fi capabil să afli. Oare nu ar simplifica anumite lucruri? Oare nu am fi mai eficient? Oare nu am încetat să pierdem timpul sau să ne învârtim fără rezultate? Cu siguranță că da. Și totuși, de ce nu căutăm de multe ori să primim instrucțiuni de la Dumnezeu, cu excepția, să zic, momentele unde avem o anumită situație și cumva auzi glasul lui ne-ar ajuta. Nu de astfel de momente vorbesc, dar mai degrabă, de ce nu ar fi un stil de viață? Că avem nevoie sau nu, că avem o situație sau nu, să fim setat ca niște oameni care caută totdeauna să afle care e gândul lui Dumnezeu. Ce mai zice Tatăl nostru? Ce ne mai comunică Duhul lui? Și cred că, pentru că nu este un stil de viață și de multe ori alergăm, căutăm să avem informații, instrucțiuni, călăuzire, sfat, doar în anumite momente specifice unde considerăm că avem nevoie. De aceea, în acele momente, de multe ori, greu primim răspunsul. Greu primim răspunsul. Și îți voi arăta de ce este așa. Și scopul meu este să mă încurajez și să te încurajez pe tine să dezvoltăm o mentalitate unde căutăm și ne dorim să aflăm ce ne zice Domnul în mod personal. În cămăruța noastră, în odaița noastră. Să fie un stil de viață, pentru că dacă este un stil de viață, în momentele, hai să zic, de criză, unde vrem să auzim cuvintele Lui, le vom auzi. Și pot să zic, le vom auzi fără prea mult greutate. Unele lucruri care le trăim, suntem așa obișnuiți cu ele, că putem cade în impresia că așa a vrut Dumnezeu.
Dar dacă ne uităm în Scriptură, o să vedem, nu asta vrea Dumnezeu. Dumnezeu nu vrea să ne fie greu să primim cuvântul Lui. Nu vrea să ne fie greu. Vrea să fie ușor. Îți dai seama că Dumnezeu uneori chiar vorbește unor oameni. Le vorbește și oamenii respectivi nu percep, nu pricep, nici nu-și dau seama că Dumnezeu le vorbește. Deci, dacă vrem să primim instrucțiuni de la Dumnezeu, sunt anumite lucruri care trebuie să le știm. Trebuie să fim priceput. Trebuie să înțelegem anumite lucruri. Și un lucru care trebuie să-l înțelegem este că Dumnezeu comunică voia Lui. Dumnezeu comunică gândul Lui prin niște căi foarte specifice. Aș spune așa, Dumnezeu e foarte pragmatic în modul lui de a comunica cu oameni. Când tu, de exemplu, aștepți, te rogi, de exemplu, Doamne, vorbește pentru asta sau aș vrea un răspunsul, aș vrea să știu gândul tău pentru asta. Diverse lucruri care putem să le cerem. Trebuie să fii conștient că Dumnezeu are canale prin care vorbește. Sunt anumite canale foarte specifice prin care Dumnezeu vorbește. Și le găsim în Scriptură acele canale prin care Dumnezeu vorbește. Dar un lucru important de știut este următorul. Dacă, numărul 1, sunt diverse canale prin care Dumnezeu vorbește. Fiecare canal cu care Dumnezeu comunică are limitările lui. Limitările între ghilimele. Îți dau un exemplu. De exemplu, știm că Dumnezeu comunică prin vis. Da? Acea cale de comunicare vis, de exemplu vis de noapte, are o limitare. De exemplu, care este limitarea ei? Trebuie să aștepți să vină noapte, trebuie să aștepți să fii un somn, să fii într-un somn adânc ca să primești din acest canal. Asta numesc eu limitare. Deci Dumnezeu vorbește prin mai multe canale. Și de ce există diverse canale? Pentru că fiecare din aceste canale are anumite, hai să zic, avantaje și anumite limitări. Fiecare din aceste canale e foarte propice pentru un anumit tip de informație care trebuie să fie comunicat și alții să zic mai puțin. O să dau ilustrație și o să aibă sens ceea ce spun. Dar deja, de exemplu, nu înțelegem că Dumnezeu vorbește prin canale specifice și nu le știm. Suntem deja în probleme. Pentru că un lucru care trebuie să știm că noi mergem la Dumnezeu și întrebăm. E responsabilitatea noastră să așteptăm răspunsul. Dar cum îl așteptăm? Unde avem ochii atenției noastre îndreptat. Timp ce așteptăm răspunsul. Îți dau un exemplu. Dacă nu de mult a trebuit să cer ceva, să zic un document și care trebuia să ajungă din Franța în România, dar prin curierat. Și atunci, ochii atenției mele sunt îndreptați la cutie poștală. Nu la e-mailul meu, nu la telefonul meu, pentru că știu că acel document care trebuie să-l am în original și așa mai departe, nu o să vină în e-mail.
nu am dat adresa mea e-mail. Deci pentru acest document, atenția mea nu este e-mailul meu, dar este cuția mea poștală. Și sunt atent la cuția mea poștală că în ziua când ajunge documentul să-l pot vedea. Tu zici, Doamne, arată-mi care este voia ta cu cutare. Doamne, vorbește-mi legat de cutare. Ok, te întreb. Unde este atenția, ochii atenției tale? Unde sunt îndreptat? Știi ce canal Dumnezeu va folosi? Sau nu neapărat știi exact canalul care va folosi, dar știi diverse canale care le poate folosi pentru a comunica ceea ce cer tu. Ok, o să citesc un text și o să închei. În 1 Samuel 28, versetul 6, Biblia zice așa. Saul a întrebat pe Domnul. Saul a întrebat pe Domnul. Cum mulți copii al lui Dumnezeu întreabă pe Domnul. Dar diferența este Saul când a întrebat pe Domnul, știa la ce cutii poștale să se uite. Știa cam unde o să vină răspunsul. Pentru că textul zice mai departe așa. Și Domnul nu i-a răspuns. Nici prin vise, nici prin urim, nici prin proroci. În vremea lui nu erau singurile, dar erau principalele căi prin care Dumnezeu vorbea. Deci el când l-a întrebat pe Domnul, se aștepta. Hai să văd, oare primesc un vis? A fost silence. Hai să văd, oare vine un proroc și am zic că iată cuvântul Domnului? A fost silence. A fost tăcere. Și nici prin urim. Acum, de ce spun că Saul știa căile? Pentru că dacă Biblia zice nici prin urim Dumnezeu nu i-a răspuns, urim nu e ca un vis. Urim nu era o chestie, aștept, ia să vină un urim. Urim erau acele, nu știu, pietre. Și efectiv se arunca un fel ca la sort și în funcție de piatră. Bine, sunt mai multe explicații, dar hai să simplific. Dacă se punea o întrebare la care răspunsul este da sau nu, și dacă era o anumită piatră, răspunsul era da, dacă era altă piatră, răspunsul era nu. Bine, simplific. Citind mai multe comentarii despre Urim și Tumim, unele mai, cum să zic, altele chiar mult mai complexe, ca să zic așa. Dar hai să simplific. Deci, de exemplu, ca să se scrie că Dumnezeu nu i-a răspuns, nu l-a răspuns prin proroci, nici prin Urim, înseamnă s-a dus și a consultat Urim. Sau s-a dus și a întrebat niște proroci. Da? Și Dumnezeu nu i-a răspuns. Totuși, textul acesta îți arată că oamenii, cum este Saul și mulți alții în Scriptură, erau foarte pragmatici. Când ei le întrebau pe Dumnezeu, erau foarte conștienți care sunt canalele care Dumnezeu le va folosi pentru a răspunde și erau atenți la acele canale. Dacă zic, Doamne, răspundem și nu sunt atent, nu sunt conștient de canalele care le poate folosi Dumnezeu pentru a vorbi, s-ar putea foarte bine chiar să răspunde Dumnezeu și eu, pentru că nu sunt atent, nu am atenție la cutie poștală unde vine scrisoarea, cum se întâmplă și fizic, poate să vină, chiar mi s-a întâmplat, pentru că era o scrisoare care o așteptăm, dar nu știam când o să vină. Sunt scrisori, știi, uite, vine într-o săptămână așa. Scrisoarea asta a venit mai repede. S-a lăsat bilețelul în cutie și pentru că
nu am fost atent să mă uit acolo. În ziua când am descoperit ce a lăsat poștasul și m-am dus la oficiul poștal pentru a ridica scrisoarea, mi-a zis, ați venit prea târziu, a trecut termenul de nu știu câte zile și scrisoarea s-a întors. A venit răspuns, s-a întors, a plecat, am pierdut răspunsul. De ce? Pentru că nu am fost atent să mă uit în acele zile la locul unde vine răspunsul. Acest lucru e logic în lucrurile, să zic, fizice, dar nu știu de ce credem că lucruri spirituale, lucruri sunt haotic, se întâmplă așa, așa fără nicio explicație. Nu este adevărat. Saul știa foarte bine. L-am întrebat pe Domnul, dar iată căile prin care poate să-mi răspundă. Hai să fiu atent la aceste căi. Mă opresc aici azi dimineață. Dumnezeu să te binecuvinteze.